În această săptămână, în cadrul Inspectoratului de Poliție Județean au fost scoase la concurs 81 de posturi, dintre care 80 pentru încadrare de personal din sursă externă, iar un loc pentru reîncadrare de personal. Toate posturile scoase la concurs sunt în specialitatea ordine publică și sunt repartizate la posturile de poliție din mediul rural. Inspectoratul a anunțat că zilnic pe site-ul instituției la secțiunea în carieră vor fi postate statistici privind numărul de candidați înscriși la concurs. Astfel, până miercuri 6 aprilie la ora 16 pentru cele 81 de posturi se înscriseseră numai puțin de 477 de candidați. Cea mai mare concurență este pentru posturile de ajutor șef de post din comunele Dumbrava Roșie, 19 candidați, Girov și Poiana Teiului, câte 18 candidați. Mai puțin căutate sunt posturile din comune Cadulcești, Pâncești sau Poenari. Astăzi, 8 aprilie, până la ora 16, este ultima dată la care se mai pot face înscrieri.